Hello! Sunteți la Engleza pas cu pas, iar aceasta este lecția 12, care vine ca o continuare pentru lecția 9, 10 și 11. Însă, după cum bine știți, toate lecțiile de pe acest canal au legătură între ele și se continuă una pe alta. Această lecție vine cu 10 exerciții gramaticale care să fixeze cunoștințele acumulate în ultimele 3 lecții. Pentru această lecție aveți nevoie de un creion, hârtie, multă atenție și răbdare. Să începem! Exercițiul 1. Citiți cu glas tare textul lecției 9 de 3-4 ori, verificând pronunțarea cu ajutorul lecției 9 și al dicționarelor online, care au și pronunție audio. Următoarele 2 slide-uri vor conține textul lecției 9. Apăsați butonul de pauză și citiți textul. După ce ați terminat de citit, apăsați butonul de play. Veți găsi de asemenea toate linkurile necesare, cât și textul lecției 9, în descrierea acestui video. Exercițiul 2. Copiați textul lecției 9 pe hârtie. Textul lecției 9 se găsește în descrierea acestui video sau la lecția 9, al cărei link îl găsiți tot în descriere. Apăsați butonul de pauză pentru a rezolva exercițiul acesta. După ce ați terminat, apăsați butonul de play pentru a trece la exercițiul 3. Exercițiul 3. Scrieți după dictare câteva rânduri din textul lecției 9. Sunteți pregătiți? Dacă da, începem în 5 secunde. 1, 2, 3, 4, 5. The seventh, eighth, ninth, and 10th lessons are not difficult. They are easy. What is this? This is a watch. What is that? That is a clock. What is this? This is a window. What is that? That is a door. This is the 4th lesson. After the 4th lesson comes the 5th lesson. And after the 5th lesson comes the 6th lesson. Lessons 1, 2, and 3 are very easy. The 4th lesson is difficult.
but not very difficult. Voi repeta acum dictarea. The 7th, 8th, 9th, and 10th lessons are not difficult. They are easy. What is this? This is a watch. What is that? That is a clock. What is this? This is a window. What is that? That is a door. This is the 4th lesson. After the 4th lesson comes the 5th lesson. And after the 5th lesson comes the 6th lesson. Lessons 1, 2, and 3 are very easy. The 4th lesson is difficult, but not very difficult. Acum că am terminat dictarea, vă puteți verifica consultând textul lecției 9. Exercițiul 4. Veți vedea 8 imagini. Denumiți fiecare imagine cu ajutorul vocabularului cunoscut din lecțiile anterioare și formați propoziții în legătură cu fiecare imagine după schema It is my friend's, I like this, I have a too. Scrieți toate enunțurile pe care le creați pe caiete și apăsați butonul de play în momentul în care sunteți gata să trecem la exercițiul 5. Exercițiul 5. Textul lecției 9 conținea propoziții interogative, iar lecția 11 vorbea despre pronumele demonstrative, pronumele interogativ și formarea propozițiilor interogative. Aveți linkurile acestor lecții în descriere. Ce trebuie să faceți la acest exercițiu este să treceți următoarele propoziții la forma interogativă. Schema unei propoziții la forma interogativă este verbul to be plus subiect plus restul propoziției. Pentru a vă fi mai ușor, am colorat subiectele propozițiilor cu verde. Exercițiul 6. Treceți propozițiile la forma negativă după schema subiect plus verb plus not plus restul propoziției. Pentru a vă fi mai ușor, am colorat din nou subiectele propozițiilor cu verde. Exercițiul 7. Treceți propozițiile de la singular la plural. Atenție! Nu folosiți a sau în cu substantivele la plural,
pentru că articolul nehotărât nu are formă în engleză. Dacă simțiți nevoia să vă aduceți aminte mai multe detalii despre acest subiect, revedeți lecția 2. Exercițiul 8. Construiți propoziții bazându-vă pe aceste 6 tabele pe care le veți vedea pe această planșă și pe următoarea. Combinați cuvintele din tabele în așa fel încât să reiasă propoziții logice, dar bineînțeles și corecte gramatical. Dacă aveți nelămuriri sau întrebări, mă găsiți pe grupul de Facebook Ajută-mă cu tema la engleză sau îmi puteți scrie direct aici în comentarii. Exercițiul 9. În lecția 11, la minutul 18:30, am vorbit despre răspunsul scurt, care poate fi afirmativ sau negativ. Încercați să dați aceste răspunsuri scurte, afirmative și negative, pentru următoarele întrebări. Exercițiul 10. Traduceți în limba engleză acest text care folosește cuvinte și structuri gramaticale învățate cu precădere în ultimele 3 lecții. Succes!